What the fuck? De cardul, hai fratelo, hai cu praful, că mi-a dat de mi-a rupt nasul. Nu mai știu nici cât e ceasul. Hai, omul, știi. Cu părere de rău, serverul va primi un restart în următoarele... Cu părere de rău, serverul... Și mi-am promis că o să plec și că nu o să mă mai întorc, dar nu mă țin de promisiuni și deja îmi este dor. Fiecare pas făcut îmi readuce un eco cu vocea ta vorbind de bine, când de fapt e atât de rău. Ar fi putut să fie altfel și cumva s-o dau la schimb. Nu te-aș minți dacă ți-a spune îmi pare rău, dar te-am rănit. Însă m-am pierdut subit.